Deci când bag marș arier, oglinda nu coboară. Trebuie să o facem noi să coboare. Salut, prieteni! În acest video vreau să vă arăt cum fac eu oglinda din dreapta să coboare în jos când bag marș arier. Adică la o parcare să mă ajute să coboare singură oglinda. Putem să vedem lângă bordură roata la mașină. Mașina este un BMW E60 din 2006, NFL, adică nu este modelul facelift. Și o să vă arăt de ce aveți nevoie și cum se face. Avem nevoie de un OBD cu care să ne conectăm la mașină. Eu l-am pe ăsta de la V-Linker, care e foarte bun la BMW-uri. Și aplicația pe telefon Beamer Code. Și haideți să începem. Am conectat OBD-ul la mașină. Acum punem contactul. Îi dăm connect. Aleg aici seria 5. Acum se conectează la mașină. Intrăm aici la body. Și avem aici automatic mirror tilt. Vedeți că nu este activ. E not activ. Intrăm aici și dăm pe activ. Îi dăm save și dăm jos în dreapta cod. Start. Code incomplete. Eu vă recomand când folosiți aplicația Beamer Code să activați modul avion, să nu cumva să vă sune cineva când sunteți într-o codare. Pot să ies de aici. Mă deconectez. Ca să funcționeze, verificați să fie setată oglinda din stânga, adică să nu avem controlul pe cea din dreapta. Încă o probă, nu apăs pe nimic. Bag mașina în marș arier și oglinda va coborî singură. O scot acum și se ridică. Prieteni, vă mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!